Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Haideți să vedem astăzi care este energia momentului prezent, așa cum este ea în fix acest moment, pentru că momentul prezent este tot ce avem. Vă rog tare mult să țineți cont de faptul că citirea este generală. Luați de aici doar mesajele cu care rezonați, ce nu lăsați deoparte. Și folosiți-vă cu încredere de discernământul vostru pentru a lua cele mai bune decizii. Să vedem. Vă mulțumesc tuturor și să pornim la drum. Cineva pornește la drum. Un oraș cu A sau o țară cu A. Văd în mod deosebit aici. Sau o țară unde este soare acum. La noi plouă. Mai spun o dată, pentru că nu știu cine mă urmărește, traducerile nu le fac eu, sunt sincronizate automat de YouTube. Nu am cum să modific eu din backend, din spatele aplicației, viteza cu care sunt redate. Acest lucru se poate face pe partea utilizatorului de către voi, din rotița pe care o aveți disponibilă la video, unde puteți face setarea Playback Speed. Eu doar încarc fișierul în limba mea, în română, de unde YouTube le sincronizează în ce limbi aleg eu, selectez eu manual. Așa este platforma făcută, nu am niciun control. Eu vă mulțumesc cu drag că îmi scrieți și că doriți să vedeți etalările și credeți-mă că aș pocni așa din deget magic, dar nu am ce să fac. Să vedem, la planul relațional, la relație. Oh, pisicuțe frumoase, ia să vedem ce avem. Avem așa, 3 de bâte, cavalerul de monede, regele de bâte, regele de spade și steaua. Doi oameni vor sta în sfârșit față în față, dar vor sta. Adică efectiv vor sta și vor avea răbdare să se asculte unul pe celălalt. Și este o dorință de mult încercată. Deși steaua nu înseamnă acest lucru, posibil să se fi eliminat cauza neclarităților sau cauza disturbatoare, mărul discordiei din acest cuplu. Regele de spade se uită către viitor, regele de bâte către prezent. Cineva, unul dintre voi, este mai hotărât și mai rece, iar celălalt un pic mai natural, mai relaxat și mai încrezător în propriile forțe. Iar aici avem un moment pe care îl așteptați de mult, dar care se va întâmpla. Acest cavaler stă pe loc acum, însă 3 de bâte înseamnă că în sfârșit această creatură minunată și adorabilă, cavalerul sau lupul acesta alb, se va muta din loc, va progresa. Aici avem o lună în plină manifestare, o lună plină. Nu știu când va ieși acest clip, dar cred că după luna plină, îl filmez pe 5, posibil pe 6, fix pe luna plină, când veți vedea o manifestare clară, cumva, sau va trebui să începeți o curățare, da? Să vă puneți o dorință, să înțelegeți niște lucruri aici cu steaua, pentru că există o îndepărtare, există un ideal. Fie să nu mai idealizați pe cineva, pentru că sunteți diferiți și atunci acest lucru va ieși la suprafață, fie să încercați în pofida diferențelor dintre voi să conviețuiți împreună. Pentru alții dintre voi, dacă sunteți separați, atunci există o intenție a cuiva să vă dea de veste, să vă spună ceva, să
să vă transmită ceva. Pentru alții dintre voi, cineva este cu ochii pe voi, însă vă vede fie reci, fie distanți, fie vă vede la distanță, că v-ați îndepărtat emoțional de ei. Vă vede inteligenți, da, cineva căruia îi stârniți interesul, atât la nivel intelectual, dar cât și la nivel erotic, să știți, nu la nivel de emoție în primă fază. Regina de spade. Da, aici avem regele de spade. Și regina de spade, o discuție poate avea loc aici, dar trebuie să fie o discuție de la egal la egal. Cineva v-a spus că este cu ochii pe voi și cu gândul spre viitor. Sunteți față în față. Cumva se întâmplă o materializare. Ori renunțați amândoi la a vă gândi unul la celălalt, punct. Pentru că luna plină înseamnă curățare, închidere, finalitate. Ori conștientizare și conștientizați amândoi că de fapt voi vă doriți unul pe celălalt. Ori vă eliberați cumva pentru că poate iubirea nu este de ajuns. Deși vă iubiți, în acest caz iubirea nu este de ajuns, lucrurile au ajuns într-un punct în care nu se mai pot mișca. Ăsta este capăt de drum. Pentru cei care sunteți căsătoriți, cumva simt că aveți o discuție cu soțul sau soția, care nu prea mișcă lucruri, care este mai dolce far niente, așa, mai lasă că vedem noi și reușiți să-i ancorați. Reușiți să-i ancorați sau le spuneți niște lucruri, uite, 1 cu 1 fac 2. Pentru a dansa un vals este nevoie de 2 oameni. Ce facem? Și cumva se ancorează roata destinului. O predestinare aici. Se vor întâmpla niște lucruri care au legătură cu relația voastră. Fie vă îndepărtați, după cum vă spuneam, fie vă apropiați foarte mult. Dar schimbarea aceasta are legătură cu norocul. Bine, poate fi și un noroc să vă îndepărtați de cineva, pentru că poate apărea cineva mai bun. Pentru alții dintre voi sunt 2 personaje aici. Aveți de ales între cineva și altcineva. Și veți ști, veți alege. Cineva este îndrăgostit și se teme, are o durere în suflet că lasă pe altcineva în spate. Posibil unii dintre voi să ieșiți dintr-o căsătorie, pentru că regina de spade înseamnă și arhetipul persoanei divorțate. Posibil să ieșiți dintr-o căsătorie, dar totuși să regretați, adică să vă pară rău că nu sunteți oameni răi și să simțiți așa cumva că aveți un istoric acolo și împărăteasa, dar vă duceți către materializare, către dorința sufletului vostru aici, către împlinire. Ca semne astrologice avem Leu, Taur, avem Rac, avem Taur din nou, Săgetător, Gemeni, Vărsător, Balanță, Berbec, Taur și Leu. Foarte frumoasă energia. Ia să vedem aici. Pentru cei separați, ce se întâmplă? Aș vrea să-ți spun veștile bune. Deci cineva este cu ochii pe voi. Cineva se uită către voi, după cum spuneam. Se uită către voi. Efectiv e cu ochii pe voi. Ca și când ați avea o bufniță la geam care vă privește noaptea. Te simt, deși suntem la depărtare. Se conectează energetic, dar nu foarte puternic. Nu foarte puternic, nu emoțional. Și cu siguranță unii dintre ei sunt o lecție karmică de-a voastră, adică au legătură cu karma în viața voastră. Sunt recunoscători pentru lecția spirituală pe care au învățat-o de la voi sau voi sunteți aceștia. Și pentru relația așa la nivel general, posibilități nemărginite, dar toate relațiile în acest moment
la nivel general, la nivel de umanitate, trec prin schimbări din planul eteric în planul fizic și prin transformare, am fluturi, prin a avea încredere, prin a ne întregi noi pe noi pentru a fi bine și pentru celălalt. Foarte frumos. Unii dintre voi vă regăsiți, alții dintre voi porniți pe calea voastră. Pe plan material, regele de cupe, 5 de cupe, lumea, cavalerul de spade, 5 de spade. Aici văd că unii, în mod deosebit, pe cei care aveți afaceri pe cont propriu, s-ar putea să fiți nevoiți să minimizați sau există acolo o nevoie de a tăia, de a reduce ceva și vă simțiți foarte rău în această direcție, nu știți cum să închideți, cum să faceți, cum să spuneți oamenilor că posibil să nu mai aveți nevoie de ei de pe azi pe mâine și vă îngrijorați foarte tare. Foarte tare. Pentru alții dintre voi, văd că la serviciu s-ar putea ca voi să aveți un conflict cu cineva superior sau colegi și așa mai departe, irelevant cine, deși pare fi un superior aici, și să spuneți, știi ce, eu nu mai stau să-mi bat capul aici, pentru că nu sunt apreciat, pentru că în fiecare zi mă stresez, pentru că în fiecare zi vin cu părere de rău, tristețe la serviciu și mai bine îmi caut în altă parte. Pentru alții dintre voi, văd că încheiați această perioadă nefastă din viața voastră și vă găsiți un serviciu mai bun, mai ușor, unde să vă folosiți de experiența de până acum, cu funcție de conducere, unde semnătura voastră să aibă o importanță, în sensul că semnați actele și apoi primiți o poziție, un rol oficial care contează, fie în viața cuiva, fie în viața voastră. Și aveți un succes. Un succes. Se aprinde lumina. Această materializare vine către voi. Punct ochit, punct țintit. Punct țintit, punct lovit, cum se spune. Punct lovit, punct ochit. Așa se spune. Lumea, din nou, și asul de cupe. Da, o realizare. O realizare. Foarte mulți dintre voi începeți ceva nou. Alții dintre voi vă pregătiți pentru un examen la medicină. Posibil. Alții dintre voi aveți legătură cu sistemul medical, faceți o schimbare de secție, nu-mi dau seama exact cum, sau sunteți necăjiți, poate pentru că nu ați trecut o probă, aveți de dat niște examene și nu ați dat o probă, nu ați trecut o probă și vorbiți cu cineva, dar până la urmă se rezolvă sau reușiți să luați acest examen. Pentru alții dintre voi, faceți o schimbare de profesie, vă găsiți altceva. Poate implica călătorie la distanță, pentru că am lumea aici, poate implica delegații, deplasări sau schimbare de domiciliu, să știți. Pentru alții dintre voi, după o perioadă lungă de singurătate, cunoașteți pe cineva sau persoana cu care sunteți vă propune să vă mutați în altă țară sau în alt oraș sau în altă casă de unde sunteți voi acum pentru a locui împreună și acest lucru va aduce și beneficiu pe plan material. Inima și cheia, iată o cheie nouă, bine ai venit iubire, îmi întâlnesc alesul, îmi deschid inima, ne mutăm împreună, perfect. Și dacă este un nou serviciu, este un serviciu care vă place, care vă împlinește, vă oferă și statut financiar și social bun și pentru alții dintre voi se aplică scenariul despre care am vorbit mai devreme. Pe plan emoțional sau medical avem 8 de bâte, 5 de monede, 2 de spade, cavalerul de cupe și 8 de spade. Văd aici că s-ar putea să aveți provocări cu copiii. În primul rând cu copiii sau copiii să vă neliniștească sau să vă fi supărat din cauza copiilor sau în ceva ce are legătură cu copilul vostru sau copilul vostru a fost rănit fizic sau emoțional și atunci să vă ocupe foarte mult zilele acestea mintea și sufletul această poveste. Pentru alții dintre voi, copiii voștri au nevoie de sprijin financiar și voi nu știți cum să îi ajutați. În ceva ce ține de o dorință de-a lor, de suflet, de carieră, de drum în viață.
Pentru alții dintre voi trebuie să faceți ceva, mergeți la o terapie sau încercați să scăpați de tristețe, de stres, de anxietate, sunteți foarte anxioși. Văd că mulți dintre voi vă roadeți unghiile, iar lucrurile stau în felul următor. Dacă vă roadeți unghiile din când în când, înseamnă că nu vă place locul în care sunteți sau locul în care sunteți, în momentul în care sunteți cu cineva din încăperea respectivă. Deci nu vă place situația când cineva este în încăpere cu voi. Iar pentru cei care o faceți frecvent, este anxietate, este o frustrare foarte mare pe care o veți acolo și trebuie să o identificați, să o scoateți la lumină. Are legătură cu un rac pentru foarte mulți dintre voi, cu un săgetător pentru foarte mulți dintre voi, gemeni mai poate fi aici, sau cu ceva legat de minte, nu știți ce să faceți, vreți să luați o decizie și aveți gândurile puțin încurcate, efectiv nu știți pe ce direcție să apucați aici. Medical vorbind, plămânii, pentru alții dintre voi focul acesta poate fi analize, sânge, intervenție, 8 de spade, da, poate fi intervenție cu 8 de bâte aici, tăietură, ceva, biopsie, colonoscopie, biopsie cu sie în coadă, ceva de genul acesta, deci multă sănătate vă doresc tuturor, să știți că al nostru corp nu este programat să se îmbolnăvească. Programul a îmbătrâni este dat de Saturn și programul a muri este dat de planeta Pluto, de vibrațiile lor joase. Adică ne dăm puterea, murim, practic. Sau când credem că nu mai putem, îmbătrânim. Magicianul, reușiți. Da, aveți o reușită în tot ce am descris anterior și o comunicare, stați de vorbă cu cineva care vă așează pe scaun și vă spune liniștiți-vă sau liniștește-te și hai să vedem ce avem de făcut, sau voi o faceți singuri, vă reglați emoțional singuri, pentru că aveți aici magicianul și magicianul are asul de bâte în mână. Primul element, focul pe care îl aveți la îndemână în acest context, să reușiți curajul, forță brută. Și 9 de monede. Să reușiți să faceți ceva pe cont propriu singuri, indiferent ce aflați, despre ce vorbiți, vești. Poate mergeți la medic și veștile nu sunt neapărat foarte bune. Nu mai plecați urechea în totalitate, ok? Urmați ce spune medicul acolo, dar luați și cărți de specialitate, pentru că, din nou vă spun, corpul nu trebuie să se îmbolnăvească, este conceput să se vindece singur, doar că noi îl hrănim cu gânduri și energie joasă și atunci se deteriorează. Deci faceți tot posibilul să credeți în primul rând în voi și nu în boală, nu hrăniți egregorul bolilor, ci pe cel al binelui, al sănătății. Pentru că puteți singuri. Pot singur. Pot pe cont propriu. Pot independent. Sub supraveghere medicală, în mod evident. Și s-a întors speranța. Nu vă deconectați de la voi, de la divin. Nu vă deconectați de la voi, de la sufletul vostru. Nu vă deconectați, nu vă pierdeți mințile. Puteți. Talismanele. Inițiala DS O T K J. Așa. Și avem așa. Aciditate la stomac. Băuturile carbogazoase. Nu vă fac bine. Atenție la chimicale. Pe ce puneți mâna. Cod. Atenție la coduri, coduri electromagnetice, la informațiile pe care le acceptați în câmpul vostru electromagnetic, în cine aveți încredere. Planeta Jupiter îți spune că ești stăpân pe tine, berbecul. Avem dot, o finalitate și tod, parcă mi-a scris cineva ce înseamnă, posibil o moarte și o renaștere, parcă așa, soț. Of. Dacă ați aflat ceva legat de partener, legat de altcineva, vreo veste proastă, aici avem steaua. Noi nu avem cum să vindecăm pe altcineva, niciodată. Nimeni nu vindecă pe nimeni. E o iluzie, singur.
Singuri ne vindecăm. Și vă voi spune un singur lucru. Omul își face cu mâna lui absolut tot. Deci tot ce puteți voi face pentru cineva este să ajutați persoana respectivă prin emoție pozitivă, să se alinieze la emoție pozitivă, pentru că vă pe cineva ești foarte stresat pentru o vindecare. Dar iată că se poate, mi se arată că se poate și mi se arată o situație fertilă, da, libelula înseamnă fertilitate, și o coroană aici. Deci totul pleacă de la cap, de la gânduri. Norocul pleacă de la cap și de la înțelepciune. Dar da, eu trebuie să am grijă ce ascult și pe cine ascult. Și tot ce am de făcut este să cred în iubire. Mi-a căzut cred în iubire pe jos, mai am unul pe aici. În fine, aveam cred în iubire, așa spunea talismanul acela. Deci vedeți că mi-a picat pe jos și asta înseamnă ce? Că cineva nu mai crede în iubire, că s-a deconectat de la sine. Nu e asta. Aveam dubluri la toate, când am nevoie nu le găsesc. În fine. Da? Deci cineva s-a deconectat de la sine și de la iubire și când nu mai ai cumva speranță, dar speranța creează vid. Când nu mai ai încredere, nu mai vezi lumina, nu mai vezi calea, nu mai vezi un sens, te lași bătut. Dar aici roata spune că se poate schimba situația sau că poți să-ți schimbi viața. Și este o veste care poate bucura. Aici o veste, iată, bună. O veste norocoasă. Și am berbecul și gemenii. Nu știu, să aflați ceva despre un cuplu sau berbecul. Un început. Da, trebuie să puneți mâna pe carte și să cercetați ceva. Jos. Ceva ce are legătură cu jos. Jos, jos. Jos sau rinichii. Sau oase. Sau osteoporoză mai poate fi aici. Sau ceva cu plămânii, cu fumatul. Sau ceva ce are legătură cu un copil. Ok. Este ok. Da? Poate fi ok. Stand. Stai în puterea ta de berbec. Ia asul de bâte, credința în spirit, în suflet, în înalt, în divin și intuiția, înțelepciune, iubirea, racul, iubirea și nu că luptă. Nu trebuie să luptăm, trebuie să ne relaxăm. Și încredere. Încredere. Cam atât, dragii mei, pentru moment. Vă mulțumesc tare mult pentru mesaje, pentru suport, pentru atenție, pentru vizionare și sper să fiți bine toți. Și sănătoși și iubiți. Vă îmbrățișez cu drag. Pe data viitoare. Pa, pa!